Salutare, dragi prieteni! Azi o să discutăm despre problema a foametului. Adică despre ce problemă? Problema, cred că v-ați dat o seama, că de ce postezi o minim 10 minute, 1 minut, 5 minute. De ce postezi în 1-5 minute, chiar 10. De ce? Că problema fonetului YouTube-ului e că nu mă lasă să postez peste 15 minute și sub 15 minute e maximum. Până nu fac eu o anumită sumă de abonați, eu acum nu vă spun să vă abonați, să dați like, vă spun așa, să dați voi un like. Nu încet, dar problema e că nu trebuie o sumă de abonați ca să pot să fac peste 15 minute. Na, ce credeți? Că eu vreau să fac peste 15 minute? Nu. Chiar e insuportabil. Da, așa când ai contenut. Până o să-mi crească mie contentul, nu ce o să pot să fac și eu un episod, să zicem, de 30 de minute. Dă voi acum gândul meu. Nu să... Doamne, că mă fac eu să zic de minute. Dar așa durează un meci de film. Vedeți-mă. Deci, aia, nu știu să fac. Eu fac aici gameplay foarte bun, în primul rând. Tot încerc să vă fac un gameplay bun. După HD-ul nu e bun, dar dacă aș încerca să fac HD, mi-ar dura 30 de minute, ar veni o oră întreagă să postez un dubbing. Pe tu te gândești cât ar însemna să postez 3 videoclipuri pentru 3 videoclipuri de 15 minute cu HD, adică 3 ore. Nu știu, 3 ore, vede. Și de asta și încerc să vă spun, eu am și mai spus odată. Vă spun și vă spun despre problema asta, că nu am ce să fac, eu nu sunt YouTube să pun regula de a, bă, hai să-mi schimb eu regula de la YouTube, că am abonat, să-mi schimb regula, să pun, să pot să fac episod de, să zicem, 30 de minute. Nu sunt asta, YouTube. Să știți, chiar pe o dacă aș fi, poate a schimba regula asta. Despre live nu mai vorbim, o să fac și live, dar așteptați puțin, eu am niște probleme cu live-ul. Mai întâi trebuie să testez să văd pe ce face live-ul, dacă mă conectez, trebuie ceva. Și acel lucru e cam greu de făcut. Și, da, urez puțin mai mult cu live-ul. Da, o să vă promit că o să fac și live. Încă căciulă fără adică prietenul meu, Andrei Hodoc. Dacă vreți să mergeți pe, cum se numește, pe fora, să dați și un subscribe, dați așa, un ați venit. Lui G-R-R-T-R-R-R. După aia, E-D-Y-Y-Blog 30 și lui Raleș, Sise, unde și dacă e lui Andrei Hodoc sau Gălgăuță, care Gălgăuță are toate skin-urile, chiar asta. Poate Andrei Hodoc e online. 100%, da, Andrei Barajot Hodoc. Nu zic să faceți chestia ăștia neapărat că de nu, dar faza bună o să fie la finalul episodului acesta. Deci și el nu e să cred, dar prietenul meu, Andrei, ce credeți, mi-a făcut cont support, adică creator of supporter pe Fortnite, adică, da. Orial, nu Orial altceva, dar băgați și voi un laur pe shop dacă dați gift sau cuiva, băgați și voi un laur și îmi trimite și eu un mesaj și vă dau inimioară, un ăsta. Dacă o să facă cineva așa ceva, în primul rând dacă o să facă și problema e că nu o să facă nimeni, da, da. Eu am încredere în voi. Da. Stați puțin, am niște probleme iar. Sper să mă gândesc complet, am revenit. Da, fix, ca complet. Da.
Dacă vedeți pașii ăștia, nu e niciun hack. E efectiv e o setare de a formatului ca să poți să vezi tu pașii pentru Xbox și, cum se numește, pentru Xbox pentru toate ăștia. Că e exact la maxim chestia asta. Mai ajutativă asta. Eu tot timpul când mă jucam înainte, prin 2021, 2022, 2022 nu o să poate, că atunci n-am avut laptop, calculator, în fine, foloseam comanda asta, asta, setarea asta, pentru că e foarte ajută, adică te ajută pentru orice. Că eu nu știam că e acolo în player. Știu că sunt full și de ce, dar o să că în caz că vine alt player să nu dea pentru el, înțelegeți? Dacă vine alt player și de dă, da, o să fie full. Și nimeni nu dorește asta. Mort. Deja mort. Încerc să dau cât mai tryhard pentru voi să vedeți șmecherii și fantezii. Da, lumea. Vă dau tryhard ca să vedeți voi gameplay profesionist, să nu fie de la să mă joc ca ultimul noob, să ziceți, uite, o să Easy pickaxe. Știu că sunt mai toxic așa de fel, adică toxic. Mă refer că e problema că, da, fac unele glitch-uri. Unele chestii care sunt toxice. Asta sper că se vede pe episod că e glitchy. Foi de capul meu! Vede! Cât de mare poate să fie? What the fuck? Îi văzut? What the hell? Nu-mi vine să cred că descoperi un glitch. Este mai mult de troll, adică un glitch de troll. Nu, ha, ha, ha. Veni o idee. Sper că se bine mașința. Sper că pun fix pe aia. Chiar dacă nu știu unde îi. Aha. Paaaa, definitiv. La cât dură o să pun asta. Cred că nu le copieresc. Bine, e chestia că nu vreau să-mi ia copyright pentru că ăștia prețesc orice factură. Oamenii au făcut copyright, toți ăștia de ce-au făcut, nu? Totuși sunt român și YouTube-ul e englez. Totuși melodiile astea sunt în engleză. Ce caută un român cu melodii în engleză? Tot timpul ăștia te amenință tot copyright și tot felul. Eu nu cred copyright-ul ăsta. E imposibil. Dacă da, ai fost prost și încă ești. Înțelegi? Să știi ca mine. Dar la român să dai copyright mi se pare ilegal pentru că tu folosești melodie în engleză. Da, să dai la o română melodie în engleză, cam cum ar veni
Da, intru în prost, dar știi că e prost. Ce mai vede așa și pe. Liceo și fantezii. Laurenții. What the fuck, bro? Oh. Nu e hack, să știți că nu o să zic, bă, asta e hack, bă, nu e hack. Efectiv, it's bad, you know? Deci o să pun dangerous. O să postez și cu Valorant episoade. Adică ce să postez așa de Valorant. What the glitch? Îi mai deșează bossul la poate mai făcut. Aha, ok. Ce îmbunam și eu. Adică full intens, că de intens e ca tine. What the? Nu. Da. Ce salvare incredibilă. Vorbim să credeți că în continuare aveți safe de faza asta. Că muream. Deci dacă nu aveam acum norocul ăla suprem de mult, muream. Deci se dau cu sabia pentru că se farmează foarte repede. Vedeți? Vedem într-o secundă. Da, și sper că vă place partea 1, o să revin pe partea a doua.